Și acum apeși pe butonul de sus. Ania. Ia uzi. Hai că cu dansează. Haide, dansează fata, haide, sus! Nu dă sus. Dă mai tare, ia uite-o. Ania, hai și să dansăm cu ăsta. Nu ai văzut pe la micul de rock, când cânta formația aia de rock? Gico, dă tu din aia cât mai tare, un pic. Din aia cât un pic mai tare. Dar nu mai știu. Din la rotund, dintr-o parte. Așa. Sergiu Nicolescu. Nu mai e. Acum aude muzică de aia grea. Dacă i-ați dat drumul la solul ăsta. O țară minoră, căzută rușinos în țară, nu are capacitate în fața Europei. Ania. Aici nu au Păi dar cu ceva nu mă joc așa de cu câinele. improvizația astăzi imorală. Ania! Ania! Dat drumul la solul. Te dau aici, da? Păi era pe muzică, mă. Dă-i pe Kiss FM sau ceva. Să danseze. Cali? Ania. Ah. Cât trebuie să-i dai? 12 milioane? E cu muzică. Uite-te la ea cum face. Uite-te la ea, ia. Și cu mânuțele, mama, așa. Așa. Vai de mine, ce frumoasă sunt. Ea de mânuță știe, Ania, ai hai să văzut? dansăm amândoi. Muzică, ciuciu. Ha. Îi place melodia de la Atendina. Ușor să nu dai cu capul. E cu mișcare, hai să ne împarte. Sau ia să-i spunem asta. Nu cântă aia, Lora. Nu e Lora? Da, și asta îi place ea. Dacă... Auzi, Ania, hai să dansăm. Ia. Stai că vede ea acolo. Doamne ferește. Ia. Uite-te la ea cum se stâmbă după muzică, putoarea. Ce e fata acolo? Hai să dansăm. Dansăm? Hai cu mânuțele, Ania! Ania! Stai să se uite cum face aia, mă! Ia! Cu mânuțele, cu mâinile! Așa. Stai să joc să cânte. Și din cur, uite. Aoleo! Nu mai pot! Dar ce vede și ea. Nu mai pot de ea! Cum simte ea, așa e. Ia. Ce faci, fata, acolo? Că dacă nu te mănânc, ce faci acolo? Ia! Ia! Am făcut și... Nu vezi, nu vezi. Hai, mă, hai. Arată și la televizor, mă. Arată și la televizor cine cântă. Să mi-o scuiba, să nu de oacheață. De ochetură ce ești? Arată și la televizor. Urât-o. Este urâtă. Scoate-l, mamaie, scoate-l. Trage tare de el. Trage de el. Uite, câinele dansează. Hai să dansăm. Așa. Așa, așa. Ia uite, și câinele dansează. Hai. Și că ăsta e copil prost. De parcă el știa să facă așa la un an. Încă una,
Așa. Hai! Hai, da! Tu vrei de treaba ta, e un plan singur. Dar n-ai văzut că eu Hai să fac dansăm. singură și să nu mai și tot el începe. Hai, așa. Ție departe, care ne așteaptă. Dă din cur. Ușor, mami, amintești? Hai! E dat? De unde îl opresc? Tot de acolo. Hai! Ania, hai să dansăm, hai! Am obosit, măi, Nana. Ia, l-ai oprit? Am obosit. Gata. Nu e gata, uite, nu s-a...